Salut lume și bine v-am regăsit la episodul Five Nights at Freddy's. Eu voi juca Five Nights at Freddy's 1 pentru că vreau să încep o serie de la capăt la coadă. Din asta bună. Nu hăruri. Vreau perfect. Și merge în 20 de... Deci haideți. Cum am zis, o serie de la capăt la coadă. 1, 2, 3 și 4 voi juca. What? Ce acolo? Lasă-mă în pace. Știu că concentrează. What? Oh, wow. Că o să baterea. Așa. Știu că în prima noapte va fi easy, că v-am zis că am... De fapt, asta nu v-am zis că am jucat doar o tură de test. O prima noapte, să văd cum e. Pentru că așa fac toți. Și lasă, ușor. Văd cum se umblă comenzile, tot acolo. Și na, am găsit. Asta e să... Am găsit cineva aici. De ce e ora? Nașpa. What? Acum se uită la mine. Mic. Se aud sunete. Nu, de unde? Auziți? Sunetele astea enervante. Tăceți, mă! Și joacă că jocul merge în 200 de frame-uri. Adică acum când merge în 50, 60 de frame-uri, 40, și când joc fără filmare, merge în 200 de frame-uri. Calm. Nimic. Deci cam acesta-i joc. Cam acesta-i jocul. Bă, puteam să jur că ăștia pe la mine. Dacă stai mult pe care nu știu cât te pot spera ăștia. Că te-am înțeles o ora, 2. Acum cred că de la 2 mai încep. De cazul ăsta. Așa, nimic interesant.
altceva decât el, care pleacă, mă. Aici nu-i nimic. E bine să nu fie nimic lângă mine, cu aia. What? Cred că de așa. Nimic interesant. Nu poate ce și groază să pot fac. Nu prea înțeleg. Ce vă place de la jocul ăsta? Și că nu se-i fac jocul de groază. Bă, eu chiar nu înțeleg ce vă place, da? Deși după aia, în episodul 2, pot să folosesc webcam-ul. Dar acum să folosesc. What? Uite-l! Am plecat! Pleacă! Pleacă! Era 4, pleacă, mă! Tot aici mă ia, uite-l. Aici mă. Da. Pleacă dacă ești aici, pleacă dacă ești aici. Tăc, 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 tăc. Tot aici mă. Pleacă dacă ești aici, pleacă dacă ești aici. Ceva. What? Pleacă, mă! 1, 2, 3, 4, 5. Pleacă, mă! 1, 2, 3, 4, 5. Trebuie să pleci. Pleacă, mă! Ar trebui să plece deja. Da, a plecat. Da, perfect, bine pus. Ia uite-l! Bă, era! Bă, l-am văzut. L-am văzut. Ai ora 6. Uite-l aici pe iepure. Vezi chepurile. Interesant. What? Pleacă, băi, hai, ora 6, ora 6. Ora 6. Te rog, ora 6, te rog, ora 6. Uite. Hai, bă, ora 6, te rog, ora 6. Ora 6, mă, ce de greu. Hai, mă, că se apropie. Camerele, picat camerele. Hai, mă, ora 6, mă. What the hell? Hai, mă. Bine, boss.